Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii decembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în balanță. În prima parte voi descrie tranzitele astrologice, iar apoi vedem ce ne spune energia prin cărțile de oracol, prin cele de tarot, dar și prin talismane. Vă mulțumesc pentru vizionare și vă invit cu drag să vă abonați și să apreciați acest clip. Decembrie, în mod dedicat pentru voi, este o lună care schimbă viteza mentală, modul în care comunicați, modul în care lucrați, modul în care vă mișcați și vă organizați. Este o perioadă în care mintea voastră devine extrem de activă și capabilă să perceapă până la cel mai mic detaliu tot ceea ce se întâmplă. Este capabilă să rezolve probleme și să gestioneze informații la un nivel foarte accelerat. În același timp, energia lunii mută accentul și spre zona locuinței, a familiei, a rădăcinilor, a echilibrului interior, cerându-ți practic să faci ordine acolo unde există și nevoia. Fie la nivel fizic, fie la nivel emoțional. În plan relațional și financiar există clarificări și înțelegeri noi. Unele pot fi revelatoare, altele te pot întrista puțin, dar toate sunt utile pentru ca tu să ajungi în direcția corectă. La început de lună se formează aspectul de lună plină din Gemeni, care pentru voi se produce în casa a noua. În casa a noua regăsim studiile superioare aprofundate, nișate, viziunea amplă despre viață, filosofia despre viață, spiritualitatea, tot ceea ce ține de planul internațional și de legislație, călătoriile pe distanțe lungi. Luna plină activează în această casă sensul, direcția ta în această viață. Este un moment de revelație majoră și adevăr, pe care nu îl poți ignora pentru că iese la suprafață. Poți avea parte de finalizarea unui curs, un proiect academic, un curs de formare, claritate într-o chestiune juridică, o schimbare de mentalitate majoră, o decizie legată de relocare, ceva legat de călătorii, planuri sau ce vrei să faci de acum înainte, sau schimbarea modului în care îți desfășori activitatea. Pentru că vorbim despre zona din harta astrologică care ne arată expansiunea, fix asta este și pentru voi, un moment de expansiune mentală, pentru că gemenii sunt un arhetip mental, dar și de sinceritate dureroasă, să îi spunem, față de tine însuți. Ce lucruri nu îți mai sunt aliniate cu creșterea, cu nevoia ta de a fi? Energia arhetipului Gemeni vine cu informații, cu logică. Este o energie care te invită acum să găsești sensul și înțelesul superior al vieții. Cu ce te poți alege la schimb? Practic, recalibrare pe termen lung și o nouă direcție mai clară, mai bună pentru evoluția ta. Apoi Neptun își rea mersul direct în Pești, pe casa a 6-a, unde avem sănătatea, munca, programul zilnic, obiceiurile, disciplina, animalele de companie. Iar Neptun, în mers direct acum, îți clarifică o zonă în care ai avut multe confuzii, întârzieri sau chiar lipsă de organizare în ultimele luni. Înțelegi mai ușor, mai clar relația cu munca ta, colegii de la locul de muncă, vezi adevărul despre un coleg, un proiect sau un program care te secătuia de energie, unde pierdeai energie în zadar. Poți găsi un răspuns la o problemă de sănătate, poți renunța la obiceiuri haotice, toxice. Se poate limpezi ceea ce ai făcut tu de-a lungul timpului pentru a te simți în control. Practic, scapi de o nevoie de a controla niște lucruri. Neptun în casa a 6-a are tendința să dizolve limitele, adică să nu prea știi când să spui nu. Iar acum, pentru că revine în mers direct, îți oferă forța și claritatea să îți reclădești rutina și să trasezi limite, să știi când să spui nu. Mercur intră și el în Săgetător, pe zona casei a 3-a. Aici avem comunicarea, informația, mentalitatea, gândirea, drumurile pe distanțe scurte, familia extinsă, frații, interacțiunile noastre zilnice. Și îți energizează mintea, dar într-un mod amplu, expansiv. Pot apărea discuții importante, negocieri, examene pe care le poți planifica, semnarea unor acte, clarificări legate de familie extinsă, frați, vecini, călătorii scurte cu scop, deplasări utile și necesare, schimbarea modului în care comunici. Casa a 3-a este casa mentalității practice și logice.
Iar Mercur, în Săgetător, îți cere să găsești adevărul, sensul și esența. Clar, scurt și la obiect. Este o perioadă în care poți pune lucrurilor pe nume, poți adresa direct o întrebare, poți face lucrurile mai logic. Apoi Marte intră în Capricorn, pe zona casei a patra, el reprezintă acțiunea, iar casa a patra, casa, familia, locuința, rădăcinile, părinții, fundația vieții tale, trecutul. Marte în această poziție este intens și în exaltare, pentru că îi place în Capricorn. Aduce acțiune, forță, uneori și tensiune, exagerare, să aveți grijă, în zona casei și a familiei. Poți avea parte sau poate aduce la pachet acest tranzit, lucrări în casă, mutări, reorganizări, curățenie, poate aduce intervenții decisive în familie, confruntarea cu niște dinamici mai vechi, niște vechi conflicte care se cer rezolvate, rezolvarea situațiilor blocate, restabilirea autorității în spațiul personal. Energia Capricornului face ca lucrurile să fie serioase, mature, structurale, cu impact pe termen lung. Pentru că, da, pot apărea mici tensiuni, dar asta pentru că cineva se opune schimbării. Apoi avem un frumos eveniment de lună nouă din Săgetător pe casa a treia în care ne întoarcem, iar luna nouă creează un nou cadru și îți oferă un început în comunicare, posibilitatea să te înscrii la un curs, să înveți ceva, posibilitatea să-ți dezvolți gândirea, noi drumuri sau niște drumuri, pauză, concediu, schimbări în relația cu frații sau cu familia extinsă, schimbări în legătură cu modul în care îți exprimi mesajul în această lume sau te exprimi tu. Este momentul perfect să începi un proiect, să scrii un podcast, ceva pe mediile de socializare pentru că tot se poartă, sau să înveți ceva nou, să te înscrii la un curs. Energia Săgetătorului îți oferă un cadru foarte amplu, vizibilitate, perspectivă. Mintea ta se poate extinde, te poți îmbogăți mental în această perioadă, iar vocea ta devine mai puternică și are impact, ecou. Apoi, soarele schimbă energia, intră în Capricorn, ne întoarcem în casa a patra. Când începe sezonul Capricornului și lucrurile devin serioase, ne apropiem de sărbătorile de iarnă, lucrurile devin mai stabile, ne asumăm responsabilități, soarele va pune în mod evident reflectorul acolo unde Marte deja a activat energia. Tot ceea ce are legătură cu rădăcini, trecut, casă, părinți, emoții, siguranță, familie. Este momentul în care îți poți asuma responsabilități, te poți apuca să faci curățenie, ordine, atât fizic cât și în structura vieții tale, înțelegi ce înseamnă acasă pentru tine, poate ți este drag de casa ta, te reorganizezi și îți poți face și niște planuri consistente de viitor. Este o energie matură, sobră, tradițională, profundă, dar necesară. Și nu în ultimul rând, Venus, zeița frumuseții, vine și aici alături de Soare și de Marte în Capricorn în casa a patra și aduce pace. Exact acolo unde Marte și Soarele au adus intensitate și schimbare. Și relațiile de familie se armonizează, se îndulcesc. Toate tensiunile se pot nărui, se pot dizolva. Casa ta devine un spațiu frumos, curat, cald, confortabil. Poate apărea nevoia de a redecora. Apare dorința de stabilitate în iubire. Venus în Capricorn asta își dorește pentru că este și o energie magnetică, dar și serioasă, matură și tradițională. Stabilitate, seriozitate, asumare. Poți simți nevoia de a construi ceva mai stabil în viața personală sau îți vine o idee să-ți construiești o casă pentru că dispui de resursele financiare necesare sau poate chiar să investești în imobiliare. În concluzie, decembrie este o lună în care te poți reorganiza mental la orice nivel. Rezolvi confuzii profesionale acolo unde ai simțit că îți este îngrădit spațiul de manifestare sau unde ai simțit că faci prea mult și primești prea puțin. Poți începe noi proiecte, te poți înscrie la cursuri, poți crea o fundație foarte stabilă pentru anul 2026, pentru că este
o lună în care te reașezi sub o formă sau alta în viața ta și pui niște baze mai reale. Înveți în primul rând să spui nu, ceea ce este fantastic, pentru că voi sunteți semnul relațiilor. În raport cu ceilalți, mai învățăm să spunem și nu atunci când este cazul. Să vedem ce ne spune și oracolul. Chiron, rana eternă. Te poți vindeca. Chiron este un berbec în acest moment, în opoziție cu semnul vostru. De acolo de unde în permanență primeai câte o săgeată, cineva nu avea loc de tine, uite că acum se pot rezolva lucrurile. Sau poate fi vorba despre identitate sau despre un raport în ceea ce privește dinamica relației tale sau dinamica relațiilor tale. Tu cu tine, tu în raport cu ceilalți. S-ar putea să nu fi știut voi cum să spuneți nu în anumite situații. Săgetătorul. Tot ceea ce va avea loc în casa a treia, luna nouă din Săgetător, Mercur în Săgetător, să prindeți curaj, să mai faceți lucruri, să mai învățați lucruri sau să faceți niște drumuri. Sau poate simțiți nevoia să plecați din localitate, din oraș, un city break, câteva zile la munte, câteva zile într-un oraș diferit. Poate fi vorba și despre acte, despre un cadru legal, despre ceva ce are legătură cu legea în mod evident. Se curăță ceva, se vindecă ceva. Casa întâi. Imaginea ta despre tine, imaginea ta în viziunea celorlalți. Prima casă este cea mai importantă și cea mai puternică în astrologie, iar asta ne spune în felul următor. Poate unii dintre voi aveți legătură cu un berbec, pentru că îl avem pe Chiron în berbec și avem aici casa întâi, care este casa berbecului. A fi identitatea. Se schimbă ceva în legătură cu identitatea ta. Dacă vrei să-ți schimbi viața și modul în care ești văzut, este important să înveți lucruri noi sau să îți schimbi mentalitatea pentru a deveni mai înțelept, pentru a căpăta un orizont mai larg asupra lucrurilor, pentru a vedea tabloul întreg într-o poveste, într-o discuție și pentru că tot ceea ce înseamnă cunoaștere este putere. Asta înseamnă că voi puteți deveni mai puternici prin informație. Noi informații. Apar noi informații. O nouă identitate. Poți ține o dietă și compasiune, să fii blând cu tine și să te ierți în primul rând tu, sau să faci așa cum simți tu, fără să te mai lași influențat de ceea ce spun ceilalți despre tine. Iar această lună vă arată clar următorul lucru. Ești ceea ce crezi că ești. Să vedem. Pe zona de relații, uite că nu vrea să intre, o să luăm cartea aceasta. Zona planului financiar și emoțional. Balanță decembrie prin energia tarotului. În anul ce urmează, Saturn și Neptun se vor întâlni la 0 grade, berbec, în opoziție cu semnul vostru, ceea ce înseamnă că va fi nevoie să vă adaptați, să faceți o schimbare. Și uite că vă îndeamnă energia acestei luni să începeți să vă pregătiți de acum, să învățați de acum. Să vă faceți un plan, practic, prin informație, prin cursuri, prin cunoaștere, la nivel de relații. Foarte frumos. Pentru unii dintre voi înseamnă o nouă relație după o lungă perioadă de singurătate sau solitudine. Posibilitatea să cunoașteți pe cineva, fie prin intermediul familiei, fie prin intermediul unor prieteni foarte buni. Poate fi și cineva care are legătură cu locul vostru de muncă sau cu care ați interacționat cândva de demult prin activitatea voastră profesională. Pentru alții dintre voi este o lună foarte bună în care se echilibrează extrem de bine lucrurile în familia voastră, mai ales la nivel financiar. Toată lumea are timp pentru toată lumea, lucrurile se schimbă, se stabilizează la nivel financiar, iar pentru alții dintre voi energia vă spune în felul următor, indiferent dacă aveți o relație sau nu. Relația ta cu tine, să înveți să-ți fie bine ție, pentru că nimeni din exterior nu te face fericit. Fericirea și-o găsește omul singur și și-o face omul singur.
Este o lună și intensă, este o lună și atrăgătoare, este o lună și în care în familia ta se pot întâmpla niște lucruri extrem de bune. Este o etapă de creștere aici pentru voi, iar pentru alții dintre voi poate fi o decizie în legătură cu relația de iubire, pentru că vă dați seama că puteți fi și singuri. A ajuns să nu vă mai fie teamă de singurătate și mai bine singur și fericit decât singur în doi. Poate fi și așa situație. Pentru alții dintre voi sunt niște bani, niște bonusuri sau o recuperare la nivel financiar, niște bani care vă erau datorați vouă sau familiei voastre. Compasiune, iertare, împăcarea cu familia, în cazul în care au existat conflicte anterior. Progres, foarte mult progres. 7-7, tu singur trebuie să înveți să iei deciziile sau tu singur rezolvi o provocare majoră din viața ta. În primul și în primul rând s-ar putea să fie niște drumuri pe care le faci, dar aceste drumuri îți întorc la schimb un nou orizont, o nouă direcție. Bine faci, bine primești. Pentru alții dintre voi este sudarea relației, reconectarea la nivel emoțional cu partenerul de viață. Poate fi o nouă etapă, poate fi o mutare împreună, stabilitate, o hotărâre matură de a ne muta împreună. Și roata destinului. Un eveniment sincronizat, a venit timpul. Toată lumea în această lună are ceva legat de timp și la foarte multe semne a apărut roata destinului. Timpul să punem cărțile pe masă, timpul să stăm la aceeași masă și să vedem încotro ne îndreptăm. Pentru alții dintre voi, la nivel de familie, se curăță o rană de neam. Pur și simplu vă îndepărtați, spargeți un ghinion, ca să spun așa. Poate fi vorba despre o întâlnire predestinată, despre o călătorie pe care o faceți, unde cunoașteți pe cineva, sau este nevoie de o apropiere, de o călătorie împreună cu partenerul de viață pentru a vă reveni la nivel emoțional. Foarte bună energia. Este un fel de șansă, este un fel de mână câștigătoare pe zona de relații pentru voi, energia acestei luni. Vara. Lucrurile urmează să se dezvăluie, lucrurile urmează să se întâmple, oportunități majore să sărbătoriți cu bucurie, cu entuziasm creșterea. Crește ceva, ori starea voastră de bine interioară, ori nivelul vostru de fericire, nivelul vostru de serotonină, de oxitocină sau poate fi pur și simplu relația. Se îndreaptă către o direcție bună. Sau poate fi vorba despre o conștientizare despre cât de mult încercați voi să duceți o relație într-o direcție bună, dar ea nu mai funcționează și atunci mai bine singuri și liniștiți decât în doi și stresați. Deși energia spune că veți putea construi. Construiți o familie, construiți un concept de familie și de acasă. La nivel de plan financiar, anul acesta nu a fost nici bun, dar nici rău. A fost un an de supraviețuire. A fost un an în care să spunem că ați făcut foarte mulți dintre voi economii. Însă, în această perioadă vă poate veni o idee fantastică să vă schimbați rutina, apar niște schimbări la nivel de rutină, vă puteți reîncadra. Orice ar însemna acest reîncadra pentru voi. Se pot întâmpla în felul următor: cursuri, acte, noi contracte, ceva idei de afaceri noi sau pur și simplu noi angajamente sau venituri pasive, niște investiții care vă pot întoarce la schimb bani. Pentru că trebuie să fiți flexibili, asta înseamnă să nu vă fie teamă de sărăcie sau de pierdere. Pentru că de acolo de unde dați, tot acolo se întorc. Banii nu se cheltuie, banii se investesc. Poate fi un ajutor, o propunere interesantă, o propunere care vă ajută din partea unei energii feminine sau această energie feminină vine cu inițiativa, vine cu informația. Pentru alții dintre voi este vorba despre iertarea cuiva. Pentru că asta face loc prosperității să intre în viața voastră. O zi, o săptămână, o lună. Luna nouă din Săgetător. O nouă direcție, un nou titlu, un nou nume, un nou statut.
Și am luat două cărți, Asul de monede și 9 de cupe. Mai bine de atât nu se poate. Un nou loc de muncă poate fi o decizie importantă care vă schimbă destinul, drumul la nivel profesional. Poate fi o afacere, un contract nou, ceva legat de o casă, o vânzare, o cumpărare, este prosperitate și posibilitatea de a vă crește veniturile sau posibilitatea de a recupera ceva acolo unde era un gol, golul acesta se umple. Sunteți într-o perioadă de tranziție către o direcție mai prosperă în viața voastră. Iar la nivel emoțional, fantastic. Cred că până acum ați avut cea mai bună energie. Cavalerul de cupe, 6 de bâte, Asul de cupe și Regina de monede. Oricum ar fi, mie mi-este bine. Asta ar trebui să fie în mintea tuturor pe parcursul acestei luni și începând din această lună decembrie. Pentru unii dintre voi este clar o nouă etapă în viața voastră și această nouă etapă poate fi o nouă relație, relația actuală în care vă simțiți în siguranță, care va aduce iubire, multă confort, tradiție, așa cum vă doriți. Poate fi încredere, stabilitate, convingerea că sunteți lângă oamenii potriviți. Poate fi o declarație, o cerere în căsătorie pentru unii dintre voi. Poate fi vorba despre faptul că unii dintre voi conștientizați că deși vă iubiți, voi sunteți la o etapă mai înaltă, vibrațional, la nivel de înțelepciune, să spunem așa, față de partenerii voștri. Ei au încă nevoie de validare, ei au încă nevoie de distracții, în timp ce voi vă doriți o viață liniștită, cu sens, stabilă. Și atunci aveți la îndemână alegeri, pentru că fie îi acceptați așa cum sunt, fie vă vedeți de drumul vostru pentru că vă doriți altceva, însă, per total, energia acestei luni vă aduce legat de tinerețe, vă întinerește, vă aduce ori pe cineva din trecut, ori este vorba despre o etapă incipientă, începe ceva. Este ca un fel de început, chiar dacă aveți o relație deja. La nivel medical, posibilitatea să vă reveniți, lucrurile sunt în armonie, sunt în control. Pe de altă parte, aici poate fi vorba despre relația cu frații sau cu vecinii. Ceva ce se schimbă, se dizolvă pentru totdeauna un conflict, să-i spunem. 7 de cupe, posibilitatea să alegeți. Aveți foarte multe gânduri, dar și foarte multe alternative și din nou roata destinului. Această lună vă oferă vouă șansa să vă alegeți destinul pe mai departe, pentru că nu este scris și nici bătut în cuie. Să vă eliberați de o povară, să învățați să spuneți nu, să alegeți dacă vreți să vă fie greu sau ușor. Intrăm în epoca aerului și a focului și trebuie să lăsați în spate o veche mentalitate, să scăpați de obiceiuri fixe, rigide, să nu fiți rigizi, să vă adaptați rapid la ceea ce se întâmplă în jurul nostru, pentru că puteți străluci. Să vedem ce ne spun și talismanele. Pentru alții dintre voi, în sfârșit, stați la o masă a negocierilor sau vi se prezintă o ofertă clară. Sau poate voi faceți o ofertă clară cuiva. Un ultimatum poate fi. O lună cu armonie, cu zâmbete, cu bucurie, în care s-ar putea, uite, ca unii dintre voi să vă simțiți vulnerabili sau partenerii voștri de viață să se simtă vulnerabili, dar este o lună a testelor. O lună care vă va arăta dacă se poate trece proba timpului, dacă ceva este de lungă durată sau nu. Pentru alții dintre voi este o invitație, ceva nou și nu știți cum se pot derula anumite lucruri. Aruncați-vă în valuri pentru că învățați pe măsură ce sunteți în apă să înnotați. Veți vedea pe parcurs, pe măsură ce trece timpul. Avem aici moartea, transformarea și justiția, Pluton în vărsător. Voi aveți vărsătorul în casa a 5-a. Este nevoie să se reaprindă bucuria vieții în voi, sclipirea, creativitatea, o nouă iubire sau să iubiți. Să iubiți ce faceți, să iubiți să fiți, să iubiți să existați, o schimbare la nivel de relație cu ai voștri copii, pot apărea copii în familia voastră, ai voștri sau nepoți, poate fi
o reglare de conturi sau poate fi ceva legat de copilăria voastră, care acum iese la suprafață, se curăță și se schimbă. Un tipar din neamul vostru, de care nu sunteți conștienți, pe care îl puteți vindeca, curăța, elimina din mentalitatea voastră, din subconștientul vostru, pentru ca voi să puteți beneficia de succes, bani și fericire. O ofertă, o posibilitate să aveți parte de tot ceea ce am enumerat, să vedeți lumea, să vă relocați, să vă schimbați mentalitatea, să câștigați un proces sau să se întâmple pentru voi ceva mare, amplu, se extinde, crește ceva în viața voastră. Ceva ce poate implica activitatea sau prosperitatea voastră, banii voștri. Bună, încerc. Eu încerc să cânt, dar nu știu cum. Nu-i nimic, că se învață. Învățați niște lucruri noi. Vă puteți înscrie la niște cursuri sau pur și simplu să studiați, să vă luați timp o oră pe zi să învățați ceva nou. Poate fi vorba și despre sunet. Poate aveți provocări cu urechea, ceva legat de otite sau ceva legat de informație. Informația nu a fost clară. Undeva, cândva, a fost o informație care nu a fost clară și de acolo a existat un efect de domino. Și acum puteți să opriți acel efect, pentru că identificați cauza, se curăță cauza. O cheie și inițiala G, numărul 7. Tu singur. Poți începe ceva tu singur, se deschide o ușă pentru tine, sau poate fi 17, steaua, o nouă linie, o nouă direcție, o călătorie, o mutare, o inițiativă, o schimbare extrem de benefică. Ceva legat de o vânzare, o cumpărare, o construcție, poate fi, sau o inițiere, progres. Ți se oferă șansa să progresezi. Ia-o și bucurați-vă de această lună decembrie, fix așa cum vă doriți voi, să petreceți frumos, fix așa cum vă doriți voi. Eu vă mulțumesc foarte mult, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!